Bună dimineața, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou clip. Sunteți tot pe canalul Cornel Construct. Dragii mei, da, probabil această zonă vă este familiară, dar ce trebuie să facem noi astăzi aici? Nu facem grătare. Haideți să întorc camera să vedeți despre ce este vorba. Cine m-a urmărit mai de mult și cine este mai vechi pe canal a văzut acest grătar când a fost făcut. Ce trebuie să facem noi aici? Proprietarul dorește să spargem aici și să punem un cuptor electric, unul trifazat, unul puternic. Va trebui să turnăm acolo o placă și să-l facem să fie intrat, încastrat înăuntru în acest perete. Da, facem un pic pe meșterul Manole, trebuie să demulăm. Bineînțeles, trebuie să punem un pic în siguranță zona, am acoperit frumos pe acolo. S-a tăiat cu flexul și apoi încet încet începem să spargem această zonă, să vedem cum reușim să îl poziționăm. Am reușit și am spart tot, oricum gaura este micuță, încă nu am măsura precisă a cuptorului, dar important că jos trebuie să turnăm placă ramforsată cu plasă de Buzău, să avem un nivel drept, oricum pe acest arc putem trece cu tractorul deasupra, ține foarte mult, dar vreau să fie tot drept, să putem monta acel cuptor. O bag să fac curățenie. Suntem în parametri și curățenia, totul cum trebuie, plasa de Buzău este poziționată, s-a udat bine și acum urmează să aducem cimentul. După aproximativ 3 zile de luptă, o să vă arăt, dragii mei, un pic rezultatul, cum se vede acest cuptor. Ce-i drept, el este foarte mare, are 91 de centimetri, o bucățică mică a rămas în zid, prin urmare s-a optat să îl băgăm pe lateral, deci nu a fost băgat prin față, a fost băgat pe lateral. S-a făcut o ușă să fie inspecționabil în caz că are nevoie de, nu știu, pe viitor reparații sau ceva, el se poate scoate bine mersi pe lateral. Cam acesta este, s-a optat să-i facem un chenar din șamotă să aibă un sens cu restul cuptoarelor, care mai e aici cuptorul de pâine pe lemne plus grătarul. Da, zic eu că arată bine, să și deschide, vedeți aici suntem la limită, avem un centimetru, dar se deschide fără nicio problemă. V-am zis, este un cuptor profesional italian, special pentru trafic intens, dacă pot să zic așa, care poate funcționa non-stop. Da, cam acesta este procedeul. O să mergem un pic să vă arăt și afară cum s-a gândit cu acea ușă, grile de ventilație, cât și alimentarea. Menționez că este trifazic. Haideți să mergem puțin afară să vedeți cum este și acolo. O să vă arăt rezultatul. Deci aceasta este ușa. Avem acolo o aerisire și încă două în spate. Ea trebuie să fie inspecționabilă, dacă în caz are vreodată probleme să poate umbla la acest cuptor. Aici este placa de beton, care ați văzut fiarele, s-a turnat placă, rama este prinsă în dibluri și cam asta este. Da, este ce trebuie, zic eu. Aici avem niște capace de aerisire, cele anti-insecte, care nu va permite să intre înăuntru și va face și aerisirea, deci aerisirea cuptorului plus evacuarea din interior. Gata, dragii mei, în clipul de astăzi v-am arătat cum am reușit integrarea unui cuptor electric deasupra unui cuptor de lemne. Rămâneți aproape de canalul Cornel Construct, nu uitați să vă înscrieți la canal că este gratis și să ne vedem cu bine la următorul clip. Vă salut!